Tu când vii la adunare, când vii în prezența Lui, tu ai numai bucurie când te uiți la fața Lui. Tu când vii la adunare, când vii în prezența Lui, tu ai numai bucurie când te uiți la fața Lui. Și când spui o rugăciune din inimă Domnului, hai să vezi tu, frate dragă, cum vine răspunsul lui. Și când spui o rugăciune din inimă Domnului, hai să vezi tu, frate dragă, cum vine răspunsul lui. Niciun ceas în altă parte nu-i de preț ca în casa Lui. Aici bolile sunt vindecate în prezența Domnului. Niciun ceas în altă parte nu-i de preț ca în casa Lui. Aici bolile sunt vindecate în prezența Domnului. Și când spui o rugăciune din inimă Domnului, hai să vezi tu, frate dragă, cum vine răspunsul lui. Și când spui o rugăciune din inimă Domnului, hai să vezi tu, frate dragă, cum vine răspunsul lui. Cine ascultă și-l urmează să vină la adunare, căci așa primim putere de la Domnul mângâiere. Cine ascultă și-l urmează să vină la adunare, căci așa primim putere de la Domnul mângâiere. Și când spui o rugăciune din inimă Domnului, hai să vezi tu, frate dragă, cum vine răspunsul lui. Și când spui o rugăciune din inimă Domnului, hai să vezi tu, frate dragă, cum vine răspunsul lui.